Echipa de speranțe de la CS Mușcel nu are motive de a sărbători după ultimul turneu al campionatului național ce s-a desfășurat în weekend la Câmpul Lung. Cu alte 3 echipe în turneu, mușcelencele au fost înfrânte cu scorul de 0-3 în toate meciurile cu adversarele de la Bravol Brașov, LPS Pitești și CSS Sibiu. Rezultatul era unul așteptat de antrenorii Adrian Mihailă și Raluca Nedelcu prin prisma faptului că jucătoarele mușcelence sunt la prima participare la această categorie de vârstă. Speranțele clubului se îndreaptă către turneul de mini-volei care va fi găzduit tot de municipiul Câmpul Lung la sfârșitul acestei săptămâni. De această dată, aceleași jucătoare care acum au pierdut în fața unor sportive mult mai experimentate vor avea șansa să dovedească de la egal la egal adevărata valoare în fața adversarelor de la LPS Pitești, CS Dacia Mioveni 2012 și CSS Târgoviște.